Astăzi vom pleca în descoperirea istoriei alegerii Mediașului ca și cetate a gazelor naturale în urmă cu exact 95 de ani. Clădirea pe care o vedem în spate este o clădire de asemenea cu o reprezentativitate istorică deosebită, datorită faptului că aici primul antreprenor care a dezvoltat prima fabrică de sticlă folosind gazele naturale și-a creat reședința. Descoperirea întâmplătoare a gazelor naturale la Sărmășeni în anul 1909 a determinat apariția unei noi substanțe necunoscute până la acel moment, gazul natural. Gazul natural a început să fie utilizat în orașe precum Turda, Mediaș și Târnăveni. Deutsche Bank, cea mai mare bancă din acea vreme, simte importanța acestei noi descoperiri a gazelor naturale și determină înființarea primei societăți de explorare, transport, distribuție gaze naturale cu numele de Ungarischer Gasgesellschaft, având sediul la Budapesta și un birou operativ la Târnăveni. Odată cu finalizarea primului război mondial, România, în calitate de țară câștigătoare, are dreptul și beneficiază de preluarea a ceea ce înseamnă activele țărilor care sunt declarate că au pierdut primul război mondial. În acest sens se ajunge ca societatea Ungarischer Gasgesellschaft să fie pusă sub sechestru, iar Constantin Ioan Motaș să ajungă administratorul acestei societăți comerciale. Constantin Ioan Motaș era un absolvent al celor mai bune școli de mine și chimie din acea vreme din Europa, școli făcute în Germania, unde și-a dat și doctoratul, și întorcându-se în țară este trimis în Transilvania pentru a evalua resursele energetice ale acestei noi zone românești. Ajungând aici, constată că se confruntă cu o nouă sursă de energie pe care până la acel moment nu o cunoscuse. Constantin Ioan Motaș, în calitate de administrator de sechestru cu rezidența la București, făcea în fiecare săptămână naveta de la București cu ajutorul trenului până în gara din Mediaș, de unde mai departe pleca cu o căruță trasă de cai 25 de kilometri până la Târnăveni. Aceasta în condițiile în care de foarte multe ori drumurile erau greu practicabile, existau condiții proaste de vreme, dar timp de 3 ani de zile a făcut această navetă în permanență. Îmi ceriți ca să vă spun viața dusă în chestiunea gazului metan. În 19, când m-am dus în Ardeal, nu cunoșteam nimic despre gazul metan. Întâmplător, în mai 1919, am dat peste un birou de explorare a Ministerului de Industrie din București și am întrebat ce explorează ei. Ei mi-au spus gazul metan. Cum asta? Nu știu nimic despre asta. Vrei să vezi? Haide cu noi la Șărmășel și acolo vei vedea exploatarea. M-am dus cu automobilul lor la 60 de kilometri aproape de Cluj și am văzut această mică exploatare de atunci, care data numai din 909. În anul 1923, Constantin Ioan Motaș alege să nu mai facă naveta de la Mediaș la Târnăveni, acolo unde se găsea biroul societății sub sechestru Ungarischer Gasgesellschaft, și se mută în Mediaș, închirind localul care se găsește aici în spatele meu. Vorbim de o locație care avea 2 birouri în fundul curții și încă un birou la stradă, în care în perioada martie 1923-iunie 1924 își desfășoară activitatea Ungarischer Gasgesellschaft sub sechestru în conducerea lui Constantin Ioan Motaș. În anul 1924, Constantin Ioan Motaș hotărăște mutarea sediului administratorului de sechestru ai societății Ungarischer Gasgesellschaft
din Mediaș, de pe strada lungă unde se găsea în chirie, în această zonă, pe strada Sibiu, la numărul 10. Practic, în spatele meu se găsește Vila Direcțiunii, o vilă care a fost dată în funcțiune la 1 iulie 1924 și în care s-a constituit sediul societății Ungarisch-Elsass sub sechestru. Tot în anul 1924, Constantin Ioan Motaș hotărăște să realizeze o casă a funcționarilor, o clădire în care să aibă ca și scop asigurarea unor locuințe de serviciu decente pentru cei care urmau să lucreze în zona societății Ungarisch-Elsass sau sub sechestru. Astfel concesionează un teren pe strada Sibiului și construiește casa funcționară care se găsește în spatele meu, o clădire într-un adevărat stil românesc, o clădire care găzduia 6 apartamente și 8 garsoniere, toate dotate cu utilitățile necesare desfășurării unei vieți normale, fiecare având intrare separată. Începând cu octombrie 1924, în această vilă au stat funcționarii principali care au asigurat conducerea societății Ungarisch-Elsass sub sechestru. În anul 1924, pe lângă Vila Direcțiunii și Casa Funcționarilor, Constantin Ioan Motaș hotărăște să realizeze o mare bază materială pentru societatea Ungarisch-Elsass sub sechestru, o bază materială pe care o construiește în spatele meu, unde în momentul de față se găsește magazinul Carrefour. Aici se construiesc atât atelierele societății Ungarisch-Elsass sub sechestru, cât și locuințele de serviciu pentru muncitori, tehnicieni și maestri. Totodată, în această zonă se realizează remiza pentru căruțe, grajdurile pentru cai și depozitele de materiale, atât pentru realizarea sondelor, cât și pentru realizarea conductelor de transport gaze naturale. În anul 1927, Constantin Ioan Motaș hotărăște să construiască un alt sediu al societății Ungarisch-Elsass sub sechestru, dat fiind faptul că societatea a achiziționat majoritatea societăților comerciale care se ocupeau cu transportul, distribuția gazelor naturale în Transilvania și și-a extins foarte mult activitatea. Hotărăște să achiziționeze un teren lângă gara din Mediaș, terenul care se găsește în spatele meu în momentul de față, unde construiește sediul Direcției Generale a Gazelor Naturale, Centrala Gazelor Naturale, care în perioada 1927 anul 2000 va reprezenta sediul central al gazelor naturale în România. Dar de ce a ales Constantin Ioan Motaș Mediașul ca și capitala gazelor naturale acum 95 de ani? În 1923, datorită dificultăților pe care le întâmpina în transportul de la Mediaș spre Târnăveni, acolo unde și avea sediul în calitate de administrator de sechestru, transport care se realiza cu ajutorul unei căruțe trase de cai timp de 3-5 ore în funcție de timp, de vreme, de starea drumurilor, a înțeles că pentru a dezvolta această societate e nevoie să se stabilească un sediu într-o locație care îndeplinește niște condiții. Aceste condiții pe care el le-a considerat a fi necesare de îndeplinit plecau de la câteva criterii foarte bine stabilite. Și anume, era vorba să se aleagă un oraș în care să-și aibă loc reședința sa în calitate de administrator de sechestru și a societății pe care o conducea. În al doilea rând, era nevoie de un oraș care să aibă o importantă infrastructură socioculturală, pentru ca oamenii care urmau să își desfășoare activitatea în cadrul acestei societăți să poată să-și ducă la bun sfârșit și viața personală pe care o avea. Asta presupunea să existe grădinițe, să existe școli, să existe cinematografe, să existe săli de bal, să existe restaurante, să existe tot ceea ce permite unei persoane să ducă o viață normală, nu doar o viață activă în cadrul unei societăți comerciale. În altul unei idei, avea nevoie de un oraș care să aibă foarte bune conexiuni cu tot ceea ce însemna căile ferate și drumurile, pentru a putea fi utilă și facilă în ceea ce privește deplasarea înspre locațiile în care era interesat să-și dezvolte afacerea. Nu în ultimul rând, locația trebuia să se găsească amplasată atât între zăcămintele concesionate de societatea Ungarisch-Elsass sub sechestru, cât și în preajma zăcămintelor în care își desfășura activitatea în 1923, respectiv se găseau în exploatare.
De asemenea, a încercat să identifice un oraș în care exista suficientă forță de muncă, dar forța de muncă era relativ ieftină pentru a putea dezvolta afacerea pe care dorea să o facă. Și, în ultimul rând, dar nu în cele din urmă, dorea să găsească o locație în care cultura muncii, cinstea, onestitatea să fie la ea acasă. Toate aceste criterii au fost elementele care l-au determinat pe Constantin Ioan Motaș. Mai târziu o să vedem să aleagă orașul Mediaș ca și capitala gazelor naturale. Mediașul respecta întru totul criteriile pe care Constantin Ioan Motaș le-a impus pentru alegerea locației viitorului sediu a societății Ungarisch-Ergard-Gesellschaft sub sechestru. Respectiv era un oraș care avea acces atât la drumul cât și la calea ferată. Practic, calea ferată construită în 1872 făcea ca Mediașul să fie al treilea oraș din Transilvania care avea acces la calea ferată. Pe de altă parte, Mediașul se găsea în apropierea zăcămintelor concesionate de Ungarisch-Ergard-Gesellschaft. Mediașul se găsea între cele două zăcăminte care în 1923 erau exploatate de către această societate sub sechestru. De asemenea, Mediașul avea o infrastructură social-culturală foarte bine pusă la punct. Practic, aici se găseau peste 30 de băcănii, 20 de cârciumi, peste 15 prăvălii, astfel încât se putea considera un târg foarte procopsit pentru acea perioadă. Pe de altă parte, în acea perioadă, Mediașul reprezenta al 8-lea oraș din Transilvania ca și mărime. Nu în ultimul rând, Mediașul avea o cultură foarte vastă, care se datora a peste 700 de ani de viețuire aici a sașilor. Practic, în Mediaș, găsindu-se cel mai multe bresle care au existat vreodată în Transilvania. Cele 33 de bresle care au activat aici un număr record pentru Transilvania a făcut ca și calitatea, cultura muncii, onestitatea, responsabilitatea să fie la cel mai înalt nivel. Toate acestea, alături de faptul că Mediașul era în acea perioadă un oraș în care forța de muncă exista în exces și asta se datorea faptului că reforma agrară din 1922 nu a găsit Transilvania în acea situație care s-a regăsit în țara românească. O foarte mare parte din forța de muncă provenea din mediul rural care a plecat către mediul urban și ca atare exista suficientă forță de muncă în Mediaș pentru a permite dezvoltarea, așa cum Constantin Ioan Motaș și-a dorit-o în acea perioadă și cum a și realizat-o până la urmă. Nu în ultimul rând, forța de muncă avea o pretenție materială relativ scăzută în Mediaș în acea perioadă. Spre comparație, dacă nivelul salarial mediu în zona muncitorească o regăseam la 3500 de lei în Brașov, 2500 de lei în Cluj, în Mediaș acest nivel al forței de muncă era plătit cu 1200 de lei. Toate aceste elemente au făcut ca Mediașul să devină, acum 95 de ani, capitala gazelor naturale, un element care s-a datorat exclusiv condițiilor pe care le-a îndeplinit în acel moment și pe care Constantin Ioan Motaș le-a acceptat ca fiind cele mai juste și cele mai corecte pentru a amplasa aici capitala gazului natural, sediul societății Ungarisch-Ergard-Gesellschaft sub sechestru. Constantin Ioan Motaș este și cel care a titorit catedrala din Mediaș, el fiind unul dintre principalii finanțatori ai acestei clădiri. Practic, în interiorul catedralei regăsim în momentul de față o machetă pe care este înregistrat numele lui Constantin Ioan Motaș ca principal titor al acestei clădiri. Constantin Ioan Motaș s-a preocupat, după alegerea Mediașului ca și capitala gazelor naturale, de dezvoltarea acestuia, inclusiv din punct de vedere al culturii. Astfel a contribuit foarte mult în realizarea primei școli românești din Mediaș, școala George Popa, care se găsește în spatele nostru, fiind una dintre primele școli românești realizate aici în Mediaș, cu o contribuție importantă din punct de vedere financiar din partea lui Constantin Ioan Motaș. În anul 1950, Flacăra Păcii, care activa la Brașov și se ocupa cu construcția conductelor magistrale, se mută la Mediaș și, practic, începând cu anul 1950, în clădirea din spatele meu funcționează exploatarea conductelor magistrale gaze naturale.
În perioada 1950 până în anul 2000, această sucursală s-a ocupat exclusiv de dezvoltarea Sistemului Național de Transport Gaze Naturale, ulterior ea transformându-se în Societatea Națională de Transport Gaze Naturale. Dezvoltarea activității începând cu anii 50 în Mediaș, atât prin mutarea la Mediaș de la Brașov a societății Partizanul Păcii, cât și prin dezvoltarea trustului de extracție, a determinat conducerea din acea vreme să dezvolte locuințele de serviciu pentru muncitorii și pentru personalul de conducere din acea vreme. Acest cartier, dezvoltat începând cu anul 1950, a adăpostit atât muncitori cât și personal de conducere, oameni care au lucrat atât în Partizanul Păcii pentru construcția conductelor de transport gaze naturale, cât și în trustul de extracție, ocupându-se cu activitatea de explorare și exploatare gaze naturale. În anii 60 începe construirea cartierului Gloria, un cartier dedicat atât muncitorilor cât și inginerilor și personal de conducere din cadrul Centralei Gazelor Naturale. Acest cartier avea ca și scop să asigure locuințele pentru numărul tot mai mare de personal de care avea nevoie Centrala Gazelor Naturale, odată cu dezvoltarea puternică a acesteia, atât în zona de foraj, extracție, transport, gaze naturale. Nu în ultimul rând, în această zonă s-a construit Liceul Petrolul, un liceu care peste 40 de ani a creat cadrele necesare din punct de vedere tehnic, din punct de vedere al specialiștilor care activau în zona de foraj, zona de extracție, zona de transport și distribuție. A fost o școală unicat la acea vreme în România. În anul 2000 se începe construirea sediului Societății Naționale de Transport Gaze Naturale Transgaz S.A. Mediaș, care va fi finalizat în anul 2003. În anul 2003 începe construcția sediului Societății Naționale de Gaze Naturale Romgaz S.A. Mediaș, care se va finaliza în anul 2008. Începând cu anul 2009, această clădire găzduiește Muzeul Gazelor Naturale, un muzeu în care se regăsește istoria celor peste 100 de ani de activitate gazieră, din care 95 de ani sunt legați exclusiv de orașul Mediaș. Dacă alegerea Mediașului ca și capitala gazelor naturale în urmă cu 95 de ani a fost justă în opinia lui Constantin Ioan Motaș, îndeplinind criteriile pe care acesta le-a stabilit, de-a lungul timpului au existat diverse tendințe de mutare a capitalei gazelor naturale din Mediaș înspre București. Această situație a fost determinată în premieră de incursiunea politicului în managementul companiei, care se întâmpla în premieră în anul 1967, odată cu avansarea, cu ghilimele de rigoare, a domnului Vasile Lucaci, fost șef al organizației de partid a Ministerului Petrolului, de la Ministerul Petrolului ca și director general în cadrul Centralei Gazelor Naturale la Mediaș. După alți 2 ani de zile, un alt personaj de care s-a dorit să se scape din zona Bucureștiului, Mitică Dumitru, este înaintat în funcția de director general din nou la Centrala Gazului Metan. Între cei doi, între Mitică Dumitru și respectiv Vasile Lucaci, existând o competiție care a determinat formarea unor găști în cadrul Centralei Gazului Metan și care a determinat în premieră în anul 1971 prima tendință de mutare a unei părți din Centrala Gazelor Naturale la București, în dorința de repatriere a unuia dintre cei doi care au ajuns avansați la Mediaș. Se inventează construcția unui trust de extracție gaze naturale cu sediu în București, care să cuprindă toate zăcămintele din zona Olteniei și cu dublă subordonare la Ministerul Petrolului și la Centrala Gazului Natural. Această intenție este dejucată de către conducătorii Partidului Comunist Român, care nu sunt de acord cu această scindare a zăcămintelor de gaze naturale și a societății, astfel că mai departe industria de gaze rămâne la Mediaș. O a doua tentativă de mutare a gazelor la București se întâmplă în anul 1985, când o serie de eminențe cenușii ai Ministerului Petrolului vin cu această idee a construirii la București a unei centrale a gazului natural, care să cuprindă Dispersionatul Național de Gaze Naturale
sistemele de conductele magistrale, posturile CMGN și distribuțiile de gaze. Este foarte interesantă motivația care a determinat această nouă idee de mutare a gazelor naturale la București. Și anume, ne găseam în anul 1985, când cererea de gaze era foarte crescută, când producția de gaze începea să intre într-un declin natural și atunci, datorită faptului că în iernile grele gazele nu mai ajungeau la București, cei de la minister au acuzat conducerea de la Mediaș cum că favorizează orașele din Ardeal în alimentarea cu gaze în detrimentul Bucureștiului. Această motivație s-a expus pe ordinea mutării gazului natural la București și formării unei centrale care s-a dorit în 1985. Și de această dată, conducătorul Partidului Comunist Român, Nicolae Ceaușescu, se opune acestei mutări, considerând că locul industriei este aproape de zăcămintele de gaze și de locul unde se produce efectiv gazele naturale. În anul 1997, un reprezentant al Partidului Național Liberal hotărăște mutarea Romgazului la București. Viorel Catarama, care era președintele Comisiei Economice din Senatul României, vine cu ideea de a muta Romgazul la București și de a-l unifica cu Petromul. Interesul acestuia era ca să crească valoarea Petromului, pentru că Petromul era supus vânzării. A fost o idee care n-a fost susținută de către oficialitățile statului român, Romgaz rămânând la Mediaș. O altă inițiativă în anul 1998, de data aceasta Partidului Democrat, sub conducerea lui Radu Berceanu, care inițiază din nou mutarea Romgazului de la Mediaș la București. El demite conducerea Romgazului, numește o nouă conducere integral din București, scopul acestei conduceri fiind de a muta societatea la București. Nu reușește acest lucru, dar reușește spargerea Romgazului, care în anul 2000 este împărțită în 6 societăți comerciale. O altă tentativă de mutarea companiei de gaze în București se produce în anul 2013, când ministrul economiei de atunci, Constantin Niță, inițiază acțiunea de mutare atât a Transgaz Mediaș cât a Romgaz Mediaș la București. El spunea că prin astfel de mutare se realizează internaționalizarea companiilor de transport și de producție gaze naturale. Și de această dată o manifestare puternică a medeșenilor și a angajaților din Romgaz, Transgaz determină blocarea acestei intenții de mutare a gazelor naturale la București. Dar de ce se dorește această mutare a companiei de la Mediaș la București? Se invocă în permanență faptul că un sediu la București ar aduce o internaționalizare a companiei și ar aduce o ofertă mai mare de personal. Elemente care nu neapărat sunt în concordanță cu realitatea, timpul dovedind că nu neapărat angajările care s-au făcut au fost niște angajări doar pe elemente de competență. Trebuie să observăm că dacă în urmă cu 95 de ani alegerea Mediașului ca și capitala gazelor naturale a avut niște motivații foarte concrete, astăzi ideea de a muta capitala gazelor naturale de la Mediaș la București nu are o susținere suficient de argumentată.